Mediatori sanitari din 48 cadre medicale școlare vor intra în subordinea primăriei, transferați de la Direcția de Sănătate Publică. Aceasta este opțiunea consilierilor municipali în urma cererii celor de la DSP Iași, prin care se dorea transferarea 4 mediatori sanitari. Aceștia au ca atribuție asigurarea legăturii comunităților locale cu comunitatea romilor și a celorlalte naționalități în privința rezolvării problemelor de sănătate. Proiectul inițiat de primarul Grigore Crăciunescu a fost dezbătut în cadrul ședinței ordinare care a avut loc marți 21 iulie. DSP dorea ca municipalitatea pășcăneană să preia toți cei 4 mediatori. Secretarul Mircea Zuzan a propus să se facă o evaluare a acestora, astfel încât să rămână doar unul. Mediatorii comunitari, cei care sunt legătura între cetățean și nu știu cine la asta. Probabil Direcția de Asistență Socială de la și avem personalul didactic scris în cabinetele medicale de la și școli. Citești în jos, pe distanță. Personalul medical. 7 metri. La noi au fost câteva tentative de a semna protocolul, să preluăm acești oameni. Dacă vedeți, cheltuielile personale sunt foarte mari, pentru că prin legea care stipulează descentralizarea și preluarea acestor categorii de mediatori, au niște sporuri deosebite. Asta înseamnă să aibă o influență mare asupra bugetului local și partea de cheltuieli de personal. În ceea ce privește numărul celor 8 cadre medicale din școli, care acordă primul ajutor elevilor și profesorilor în caz de accidente, rămâne neschimbat. Consider că pentru început, deci necesar doar unul, iar în ceea ce privește asistența, asistența sanitară, sunt strict necesare acolo, sunt primii care intervin atunci când este cazul sau mai știu eu. Ce e? Nica, ai prins pupăza? Nu, e gata masa. Nu, încă te sune când e gata. Cine era la telefon? Era Nica, dar a zis că nu vine și îmi lasă mie părțile. Preparată din carne Cosarom. Savurează diferența. Super ofertă în magazinele Lorimer din cartierul tău. Berea Golden Brown la 2 litri o găsești la magazinele Lorimer la doar 4 lei și 99 de bani. Magazinele Lorimer, aproape de casă. Primăria Pașcani a înființat o comisie care se va ocupa de inventarierea copacilor bătrâni din municipiu. Decizia primăriei a venit ca un răspuns la cererile mai multor pășcăneni care au precizat că unii arbori reprezintă un pericol în cazul unei furtuni. Comisia nouă înființată se va ocupa de inventarierea copacilor și preluarea sesizărilor făcute de cetățeni, dar va lua și măsuri pentru rezolvarea acestei probleme. De mulți cetățeni din oraș au sesizat prin diferite memorii că în diferite locații sunt copaci care nu mai prezintă siguranță. Sunt uscați, trebuie toaletați, pericol de a se prăbuși în cazul unor furtuni. Prin dispoziția numărul 2771 din 1707/2009 s-a dispus întocmirea unei comisii care să facă inventarierea acestor copaci și a sezizărilor făcute de către cetățeni și a stabilirii măsurilor care se vor lua cu copacii respectivi. Deja această comisie și-a început activitatea. Am inventariat primii copaci și am și dat avizele necesare pentru ca aceștia să fie tăiați. Acțiunea de toaletare a copacilor o vom face în toamnă, când copacii nu vor mai fi în vegetație. Și aici mă refer la cei copaci care, prin coronamentul pe care îl au, ating fațadele blocurilor, pot provoca, eu știu, asupra acoperișului anumite degradări. Super ofertă în magazinele Lorimer din cartierul tău. Acum găsești pulpe de pui la doar 7 lei și 50 de bani kilogramul. Magazinele Lorimer, aproape de casă. Super ofertă în magazinele Lorimer din cartierul tău.
Luna aceasta, șervețelele umede Aro le găsești în magazinele Lorimer la doar 3 lei și 50 de bani. Magazinele Lorimer, aproape de casă. Cel mai probabil pe data de 29 august în organizația PSD Pașcani vor avea loc alegeri pentru funcția de președinte al organizației. Anunțul a fost făcut astăzi de senatorul Florin Constantinescu, președintele PSD Pașcani, cu prilejul unei conferințe de presă ce a avut loc în această dimineață. Lupta pentru șefia partidului se anunță una incendiară, plină de jocuri de culise. Este de aștepta ca printre candidați să se regăsească Neculai Rățoi și Dumitru Pantazi, alături de Constantinescu, care a confirmat că se va înscrie în cursă. În organizația PSD Pașcani și la nivel județean, pe toată organizația județeană, vor avea loc alegeri începând cu săptămâna viitoare, de jos până sus. Conferința locală probabil că va fi, n-am fixat-o, deci luni seara vom avea o ședință a Comitetului Executiv Municipal și a Consiliului, când vom stabili, dar probabil că data va fi 29 august. Deci până la sfârșitul august trebuie finalizate toate alegerile în toate organizațiile, cele 27 de organizații locale. Vor avea loc alegeri și la nivel de comune și probabil că conferința județeană va avea loc undeva în jurul datei de 15 septembrie. Nici această dată nu-i fixată, urmează să fixeze într-o ședință de birou permanent județean. Super ofertă în magazinele Lorimer din cartierul tău. Suc Mirinda la jumătate de litru la doar 1 leu și 99 de bani. Magazinele Lorimer, aproape de casă.